februarie 2023. Dintr-un efectiv de 13 consilieri, prezent sunt în număr de 10, doamna Pârvu, doamna Guman și domnul Axenov, având în voie fiecare. Înainte de a da cuvântul domnul primar pentru a citi procesul verbal al proiectul cu ordinea de zi, vom trece la procesele verbale, dacă le-ați primit. Intră în ședință, lasă-ți așa și după aia, înainte să intri efectiv în... Avem trei procese verbale, din data de 20-a 12-a 2022, 31 din 2-a 2-a. Discuții. Avem ceva discuții pe seama lor? Se pare că nu se întâmplă. Atunci să trecem la... Mai supunem la vot. Cine ce-a intrat? Prima dată cel din 20 decembrie. Și toate trei, dacă nu au avut discuții. Al doilea de 31 ianuarie și din 2-a 2-a. Bun. Am trecut toate. Doamnelor și domnilor consilieri, dați-mi voie să vă prezint dispoziția numărul 37 din 8-a 2-a 2023, privind convocarea ședinței extraordinare a Consiliului Local al Comunei Bârsănești de Subacău în data de 13 februarie 2023, orele 16, în sala de Consiliu, având următorul proiect al ordinii de zi. Punctul numărul 1, proiect de hotărâre pentru aprobarea analizei situației la nivel local pentru proiectul înființare sistem public inteligent alternativ pentru procesare ape uzate, satul Brădești, Comuna Bârsănești de Sulbacău. Punctul numărul 2, proiect de hotărâre privind aprobarea de pune și implementării proiectului înființare sistem de canalizare satul Brădești, Comuna Bârsănești de Sulbacău. Punctul numărul 3, proiect de hotărâre pentru aprobarea obiectivului dotarea cu mobilier materiale didacte și echipamente digitale a unităților de învățământ și a unităților conexie la nivelul UAT Comuna Bârsănești de Sulbacău. Punctul numărul 4, proiect de hotărâre privind aprobarea realizării obiectivului investiție și în noi capacități de producție a energiei electrice produsă din surse regenerabile pentru autoconsum, protecție de tip B, proiecte de tip B, Comuna Bârsănești de Sulbacău. Punctul numărul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetare la data de 31.12.2022 a Comunei Bârsănești de Sulbacău. Punctul numărul 6, proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bârsănești pentru anul 2023. Articolul 2. Prevederile prezente dispoziții vor fi aduse la îndeplinire de către Secretarul General al Comunii și vor fi aduse la cunoștință publică prin afișare. Supunem la vot proiectul ordinii de zi. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea analizei situației la nivel local pentru proiectul de înființare sistem public inteligent alternativ pentru procesare ape uzate în satul Brătești, Comuna Bârsănești, Sulbacău. În cadrul Programului Național de Redresare și Reziliență al României, componenta 1, mergimentul apei, investiția 2, colectarea apelor uzate în aglomerările mai mici de 2000 de locuitori. Primarul Comunei Bârsănești propune. Articolul 1. Se aprobă analiza situației la nivel local necesară pentru realizarea investiției, înființarea sistem public inteligent alternativ pentru procesare ape uzate în satul Brătești, Comuna Bârsănești de Sulbacău, conform anexei 1, care face parte integrant în prezenta hotărâre. Articolul 2. Secretarul General al Comunii va comunica prezenta hotărâre instituțiilor, persoanele interesate, conform prevederilor legale. Mulțumesc. Discuții? Îmi scrie cineva la cuvânt? Eu vreau să spun două cuvinte, dacă tot m-am ocupat de specialitate. Așa că, cum ați văzut, am făcut o evaluare a situației din momentul de față. După cum știți, pentru satul Bârsănești există un studiu de fezabilitate pentru introducerea sistemului de canalizare. Suntem în procedură de finalizare a achiziției pentru terenul unde va urma să fie amplasată stația de epurare, urmând ca, după ce avem documentele, să procedem la obținerea documentelor care țin de certificat de urbanism și avize de implementare a acestui proiect care va fi depus de finanțare pe Agenția de Mediu, de ATMM. Pentru satele Caraclău și Alpele avem aprobate două proiecte de investiție care țin de modernizarea a două drumuri care țin unul de legătură dintre Bârsănești și Albele și unul o stradă locală din satul Caraclău, motiv pentru care ele nu au putut fi prinse ca obiective de finanțare pentru această categorie de lucrări, întrucât trebuie să finalizăm
procedura aceea, nu neputând să le scapăm peste altele, pentru că le-am fi blocat dacă am fi procedat în felul ăsta, motiv pentru care am recurs doar la depunerea spre finanțarea proiectului pentru satul Brătești. Proiectul se bazează pe o procedură nouă, de fără să utilizăm o stație de epurare cum avem pentru satul Brăzăreni. Vor fi niște micro stații de epurare care vor însemna cuplarea a 10, 6, 8, 10 gospodării în funcție de terenul disponibil pe care îl vom găsi pentru fiecare amplasament al fiecărei stații de epurare în parte. Spune-mi la tot proiectul ordinii zi, cine este pentru? Nu un proiect, dar eu sunt al lui Brăzăreni. Abținere motivă? Graba a fost aici pentru că el miercuri are termene de punere. Noi a trebuit ca într-o săptămână să elaborăm toate documentele de care avem nevoie pentru a fi urcate în platformă pentru a obține finanțare. Deci noi astăzi după amiază trebuie să trimitem copia hotărârii de consiliu în formă definitivă pentru ca el să poată fi încărcat în platformă. Proiect de hotărâre. Proiect de hotărâre prin aprobarea depunerii și implementării proiectului înființare sistem de canalizare Sat Brătești, Comuna Buzău-Râzul Bacău, în cadrul Planului Național de Redresare și Reziliență al României, componenta 1, managementul apei, investiția 2, colectarea apelor uzate în aglomerările mai mici de 2000 de locuitori. Primarul Comunei Bursănești propune, se aprobă depunerea și implementarea proiectului înființare sistem de canalizare Sat Brătești, Comuna Buzău-Râzul Bacău, în cadrul Planului Național de Redresare și Reziliență al României, componenta 1, managementul apei, investiția 2, colectarea apelor uzate în aglomerările mai mici de 2000 de locuitori. Articolul 2, se constată necesitatea și oportunitatea și potențialul economic al investiției, rezultat din anexa 1, oportunitatea de punere și implementării proiectului înființare sistem de canalizare Sat Brătești, Comuna Buzău-Râzul Bacău. Articolul 3. Se aprobă indicatorii tehnico-economice aferenți proiectului înființare sistem de canalizare Sat Brătești, Comuna Buzău-Râzul Bacău, conform anexe 1, care face parte integrată prezentă hotărârii. Articolul 4. Se aprobă ca lucrările să fie prevăzute din bugetul comunei pentru perioada de realizare a investiției în cadrul obținerii finanțării. Articolul 5. Se aprobă asumarea obligației de a suporta cheltuieli de mentenanță a investiției pe o perioadă de minim 5 ani de la data derulării efectuării ultimei plăți în cadrul proiectului înființare sistem de canalizare Sat Brătești, Comuna Buzău-Râzul Bacău. Articolul 6. Se aprobă suportarea tuturor cheltuielilor aferente proiectului înființare sistem de canalizare Sat Brătești, Comuna Buzău-Râzul Bacău, ce constă în cofinanțare proiectului respectiv, finanțarea cheltuielilor eligibile necesare implementării proiectului, astfel, acum acest respectiv, înființarea vor rezulta din documentații tehnico-economice. Articolul 7. Se desemnează domnul Botezatu, celul primarul comunei, care reprezentant în relația cu Ministerul Apelor, Pădurilor și Apelor, Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, raportat la proiectul înființare sistem de canalizare Sat Brătești, Comuna Buzău-Râzul, județul Bacău. Articolul 8. Numărul de locuitori aferenți de servicii în proiect este de 1200. Articolul 9. Secretarul general al comunei va comunica prezenta hotărârii instituțiilor și persoanelor interesate conform prevederilor legale. Mulțumesc. Discuții. E cineva la cuvânt? Eu aș vrea să zic ceva. Eu mă gândesc că prin proiectul ăsta o să avem reproșuri de la oameni. Satul Brătești nu dispune de o rețea de apă curentă și nu multă lume are așa ceva. În momentul când te apuci de proiect, ar să se vină cu omul, băi, nu vreau să-mi puneți fosă sau eu știu ceva de genul, că nu am apă și nu cred că o să meargă prea bine. Urma să întreb și eu cu nevoie timp, am văzut că spiață deja se beneficiază de o urmă. Am șters. Am șters. Am șters. Am șters. Am șters. De asta, nu făceam legătura de unde rețea de apă. O mare parte din sat nici măcar nu au apă în fântână. Și chiar dacă sapă o altă fântână, nu găsește. Și... Da, în fine. Da. În completare aș putea spune și-o colegul. Unele aspecte, chiar dacă nu avem sursă de apă, să zicem, așa, cu un debit ridicat, mă gândesc că ăsta, cum se spune, apă menajeră, fiecare folosește, adică se produce la fiecare gospodărie apă menajeră. Aia trebuie colectată undeva, indiferent de situație, nu? Da. Care ajunge în... Da, și apar discuții și așa mai departe.
avea această o stație de epurare sau, mă rog, aceste puncte, nu este greșit dacă s-ar putea realiza. Că oricum, deci cum mă repet, fiecare folosește apă curentă, se produce apă menajeră, aia se duce undeva, nu? Da. Așa că este benefic, zic, proiectul. Poate să devină și proiectul cu apă. Acele rezervoare vor fi bitancate? Mă gândesc, altă soluție nu este. Da. Noi avem vedere și diversare în apele curgătoare în spate. Noi vom avea vedere și dezvoltarea proiectului cu apă, așa cum știți, proiectul de la cu apa. Deja suntem scoși iarăși la licitație pentru demararea procedurii de achiziție și efectiv trecerea la faza de execuție a lucrării, care încă nu a găsit un participant care să poată să ia lucrarea. Sperăm să existe și finalitatea asta pe care ne dorim de foarte mulți ani și în condițiile astea se va face extindere a rețelei de apă care va fi pe satul Bursănești și către satul Brătești, către satele celelalte. Și existând sistemul de canalizare deja, este un pas înainte și nu înapoi. Pentru că măsura de finanțare nu trebuie să bată. Deci, mai trebuie făcut o precizare. Noi... Da, propunem, adoptăm proiecte. Să nu pățim ca și cu cele din salubritate, știți? După aceea nu se poate achita taxele și tot felul, da? Deci voință fiecare vrea, dar trebuie să înțeleagă fiecare că aceste servicii trebuie plătite. E clar. Da, mulțumesc. Spun la vot proiectul. Cine este pentru? Un proiect de hotărâre pentru aprobarea realizării obiectivelor dotare cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ, preenul rezistat și a unităților conexe la nivelul UAT Comuna Bursănești, județul Bacău. Primarul Comunei Bursănești propune, articolul 1, se aprobă realizarea obiectivelor dotare cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ, preuniversitar și a unităților conexe la nivelul UAT Comuna Bursănești. Punctul următor. Se aprobă deschiderea liniei de finanțare în sumă de 978.000 de lei pentru obiectivul de investiție, dotare cu mobilier, materiale didactice, echipamente digitale a unităților de învățământ preuniversitar și a unităților conexe. Articolul 2. Prevederile prezente hotărâri vor fi astfel îndeplinite de către primarul Comunei Bursănești, directorul general al Școlii Gimnaziale numărul 1 Bursănești, doamna profesor Cristea Rodica. Articolul 4. Prezenta hotărârii va fi comunicată primarul prin compartimentul investiției achiziții publice Școlii Gimnaziale numărul 1 Bursănești, precum și instituției prefectului județului Bacău și va fi adusă la cunoștință publică prin afișare în condițiile legii. Discuții? Eu vreau să spun câteva cuvinte. După cum știți, în anul trecut noi am făcut o investiție în ceea ce privește dotarea și infrastructurii școlare cu cele 10 componente, pachete, laptop, tablă interactivă și videoproiector. Dar uitați că acum a venit momentul când putem face investiții în dotarea școlară folosind banii europeni din programul PNRR, componenta 15, pilonul 4, pentru că școala mai are încă nevoie de alte dotări la nivel de laboratoare, la nivel de sal de sport, la nivel de sale efective pe cicluri de învățământ și în condițiile astea existând așa oportunitate, vom folosi și vom depune un proiect, pentru că până acum proiectele se făceau prin ISJ și le făcea direct școala, dar această componentă C15 a dat voie UAT-ul, Unităților Administrative Teritoriale, să fie ele inițiatorul și elementul de bază care depune proiectul spre finanțare în programul PNRR și în condițiile astea noi ne-am luat sarcina în serios și am considerat că școlile noastre mai au încă nevoie de dotări pe care copiii din comuna să le folosească și să sperăm să oprim exodul copiilor de la țară către oraș. Având o infrastructură de bună calitate, sperăm ca acei copii care stau la noi în comună să poată să beneficieze de cele mai bune condiții de învățământ și astfel plecatul lor de aici către zonele adiacente, Onești și alte zone, să se oprească și să, ba chiar să se poată întoarce înapoi. Spune la vot proiectul. Cine este pentru? Eu o să dau citire la raportul de specialitate, îmi scrie în proiect de hotărâre privind aprobarea realizării obiectivului de investiție
noi capacități de producție a energiei electrice produse din surse regenerabile pentru autoconsum, proiecte de tip B în comuna Los Angeles-Bacău. Doamnelor și domnilor consilieri, având în vedere situația actuală generată de creșterea prețurilor la energie electrică, în valoarea facturilor, precum și pentru înaltul public și a consumatorilor, instituții publice, primărie, școli, dispensari, centru de tineret, care a crescut substanțial. Prin Ministerul Energiei, respectiv Fondul de Modernizare, sunt sprijinite investițiile în noi capacități de producție a energiei electrice produse din surse regenerabile pentru autoconsum, proiecte de tip B. Eligibile sunt unitățile administrativ-teritoriale, unitățile administrativ-teritoriale și alte tipuri de instituții de stat. Categoriile de investiții finanțate sunt realizarea capacităților noi de producție a energiei electrice din surse eoliene, solare, biomasă, biogaz, energie geotermală sau surse de hidrogen pentru proiectele de tip B, consumul propriu va reprezenta obligatoriu 100% din producția energiei din surse regenerabile centrale finanțate. Evaluând sursele potențiale în cadrul nostru, cea mai de îndemână ar fi utilizarea energiei solare și implicit montarea de panouri fotovoltaice într-un parc special amenajat, ținând cont de consumurile anterior realizate la nivelul OAT-urilor, ar fi nevoie de implementarea unui proiect ce ar trebui să aibă o capacitate inițială de până la 1 MW, inclusiv o finanțare alocată, în acest caz, de 750.000 de euro, 1 MW. Față de cele prezentate, vă supun aprobării Consiliului Local Bârsănești deschiderea liniei de finanțare pentru obiectivul de investiție în noi capacități de producție a energiei electrice produse din surse regenerabile pentru autoconsum, proiecte de tip B în comuna Bârsănești-Județul Bacău și înscrie acestea în planul anual de achiziții pe anul 2023 și înregistrarea ca obiectiv nou de investiție. Proiect de hotărâre privind aprobarea realizării obiectivului de investiție în noi capacități de producție a energiei electrice produse din surse regenerabile pentru autoconsum, proiecte de tip B în comuna Bârsănești-Județul Bacău. Primarul comunei Bârsănești propune. Articolul 1. Se aprobă realizarea obiectivului investiției de noi capacități de producție a energiei electrice produse din surse regenerabile pentru autoconsum, proiecte de tip B în comuna Bârsănești-Județul Bacău. Prevederile prezente hotărâri vor fi adoptate de către autoritatea executivă a comunei prin compartimentul aparat în specialitate al primarului. Secretarul general al comunii va comunica prezenta hotărârii instituțiilor persoanelor interesate conform prevederilor legale. Să explice, domnul primar, despre ce vorba e exact. Mai suntem cu patru raporte, o să vedem despre ce vorba. Atât timp cât noi nu suntem, noi putem trece la faza de prosumatură, adică să producem curent ca să dăm rețea pentru care însemnăm niște avizii și specialitate pe care noi nu le avem și așa. Dar măcar să ne asigurăm propriul consum, însemnând consumul care este realizat din latul public și consumul de realizat de instituțiile publice ale OAT Bârsănești. Linia de finanțare este una care este susținută de Ministerul Energiei prin fondul de modernizare. Componenta pe care noi vom accesa este o componentă de tip B și acolo sunt două tipuri de investiții. Cea pe care ne pliem noi este modelul de investiții din program, însemnând o finanțare de sub 1 MW cu o finanțare de 750.000 de euro pentru asta în funcție de consumul pe care tu preconizezi să realizezi și în funcție de puterea pe care vrei să obții prin panourile pe care le instalezi. Problema este că va trebui să avem un teren pe care să-l punem, terenul deja suntem în discuție cu proprietarul din spatele primăriei, să reușim să avem terenul pe care să punem acel par de panouri care să genereze curentul de care avem nevoie și în condițiile astea am rezolvat o problemă stringentă a comunității, cea a iluminatului permanent public pe timp de noapte. Acum, noi depunem, dacă vom avea îndeplinit toate condițiile și vom obține finanțare, va fi un lucru bun și un punct bifat pentru noi în bune condiții. Dacă nu mai sunt discuții, spune la vot proiectul. Cine este pentru? Abținerea împotrivă? Dăm cuvântul domnului primar. Eu o să dau citirea referatului de aprobare în sprijinul proiect de hotărâri privind aprobarea execuției bugetare la data de 31.12.2022 Comunei Bârsănești. Doamne și domnule consilier, exercițiul bugetar la data de 31.12.2021 se încheie pe data de 31.12.2022. La finele anului 2022 am avut în bugetul local la venituri suma de 8.374.966 de lei. Iar la partea de cheltuieli am avut
o sumă de 7.394.521 de lei. Excedentul bugetar la finele anului 2022 este de 980.445 de lei. Urmarea celor prezentate mai sus, vă rog să aprobați execuția bugetară la data de 31.12.2022, în forma inițiată. Proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetare la data de 31.12.2022 a Comunei Bârsănești. Primarul Comunei Bârsănești propune articolul 1. Se aprobă contul de execuție al bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Bârsănești la data de 31.12.2022, conform anexei numărul 1, parte integrată în prezenta hotărâre. Articolul 2. Prevederile prezente hotărâri vor fi aduse la îndeplinire de către primarul comunei prin compartimentul financiar contabil din cadrul aparatului de specialitate al primarului și va fi comunicată primarul, Consiliul Județean Bacău, Administrației Județene a Finanțelor Publice Bacău, Trezoreriei Onești și Prefectului Județului Bacău și va fi adusă la cunoștință publică prin grijă Secretarului General al Comunei conform dispozițiilor legale. Mulțumesc! Discuții? În discuție, atunci, spun la urmă. Cine este pentru? O să dau citire la referatul de aprobare în sprijinul proiectului de hotărâre privind aprobarea strategiei anuale de achiziții publice, a programului anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bârsănești și Bacău pentru anul 2023. Doamnelor și domnilor consilieri, conform articolul 42 din legea numărul 273/2026 privind finanțele publice locale, ordonatorii principali decrete a bugetului locale au obligație de a întocmi anual un program de investiții publice. Potrivit dispoziției articolului 11 din articolul 2 din hotărârea Guvernului numărul 395/2016, pentru aprobarea normei metodului de aplicare a prevederilor referitoare la atribuirea contractului de achiziție publică, ordonatorul cadru din legea numărul 98/2016 privind achiziție publică, Primăria Comunei Bârsănești trebuie să elaboreze strategia anuală de achiziție publică, document care cuprinde totalitatea proceselor de achiziție publică, planificare și lansare pe parcursul anului bugetar 2023. Programul anual al achizițiilor publice a fost conceput în luna decembrie 2022, ținând se cont de strategie de dezvoltare economico-socială și de mediu al Comunei Bârsănești și de proiectele tehnice elaborate de respectare programului de implementare a proiectelor cu finanțare externă, precum și necesitățile obiective privind achiziția de bunuri și servicii indispensabilă desfășurările în bune condiții a activităților specifice instituțiilor publice din localitate. Programul anual de achiziții publice pentru anul 2023 a fost elaborat în conformitate cu prevederile legii numărul 98/2016 privind achiziții publice, articolul 11 alineatul 2, 3 și 6, articolul 12 și alte articolul 13 din hotărârea Guvernului numărul 395/2016 pentru aprobarea normei metodologice de aplicare a prevederilor referitoare la atribuirea contractului de achiziții publice, acord cadrul din legea numărul 98/2016 privind achizițiile publice, precum și a ordinului Ministerului numărul 281/2016 cu modificările și completările ulterioare. Autoritățile contractate au obligația de a include în programul anual de achiziții publice totalitatea contractelor, acordurilor cadru pe care intenționează să le atribuie încheie în dosarul în decursul anului. De asemenea, autoritățile contractate au obligația atunci când stabilesc programul anual de achiziții publice să deține cont de următoare necesitățile obiective de produse și servicii de lucrări, gradul de calitate a necesităților prevăzute la articolul A, anticipările cu privire la fondurile ce urmează a fi alocate în bugetul anual. Urmarea celor menționate anterior, este necesar să se indiceze, să se studieze și să se aprobe de către Consiliul Local Bârsănești strategia anuală de achiziții publice, programul anual de achiziții publice și investiția Comunei Bârsănești pentru anul 2023, conform anexei. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei anuale de achiziții publice și a programului anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bârsănești, județul Bacău, pentru anul 2023. Primarul Comunei Bârsănești propune articolul 1. Se aprobă strategia anuală de achiziții publice și programul anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bârsănești, județul Bacău, pentru anul 2023, conform anexului parte integrată în prezenta hotărâre. Articolul 3. Prezenta hotărâre se aplică începând cu data de 1.01.2023 până pe 31.12.2023. Se împuternicește domnul Botezat Ugelu, primarul Comunei Bârsănești, să numească comisie de evaluare a ofertelor pentru fiecare achiziție publică în parte.
Prevederile prezente în hotărâri vor fi aduse la îndeplinire de către autoritatea executivă a comunii și va fi comunicată primarul, compartimentul dezvoltare achiziții publice, compartimentul contabilitate financiară, veniturile executării silite și resurse umane, precum și instituția prefectului Lițiu Bacău și va fi publicată prin afișare conform dispozițiilor legale. Este nevoie să o mai citesc și toată strategia asta de... Nu. Da, de fiecare. Investiții, da. Rământurile am primit, dacă s-au citit. Ceva discuții? Nu? Nu cineva? Dar domnul Petru? Am văzut acolo la școală, anului, să propune un studiu de fezabilitate. Da, da. Păi, nu se leg de ce trebuie să mai facem cheltuieli. Dacă nu poate aduce un leu venit, măcar să nu se fac cheltuieli. Deci dați-o în concesiune și să facă aia studiul de fezabilitate, de prefezabilitate, de pre-prefezabilitate, facă aia, să ia în concesiune, să fac studii, deci faci studii, 2 miliarde jumate studii de fezabilitate. Și sumele pentru locurile de joacă pentru copii, alea sunt exagerate, aveți un miliard la alte. Păi da, noi le aprobăm și după aia, dacă le cheltuiți în totalitate, ziceți că au fost aprobate. Un miliard la alte, un miliard la Caracol, un miliard jumătate din coace la Bârsănești, la Brătej, la Fiel. De exemplu, alea... am lăsat pe Brătești, am luat un parcule de joacă și ne-au costat 350. Două componente, trei componente. Trei componente, nu vă amintiți. Pentru că vreau să îndeplinești condiții speciale, plecând de la primul element, adică solul pe care îl plasez, covorul sau tipul de ăsta pe care îl pui, plus acele dispozitive pe care le-am plasez acolo, trebuie să îndeplinească toate condițiile pentru că acei copii care se vor juca acolo să nu se lovească, să nu fie dispuși la a crea accidente și toate astea costă foarte mult. Oricât de mult ai chinui să cauți și decât să iei niște jocuri între alea care sunt de proastă calitate și să le iei astăzi și să strice mâine și să fii predispus copilul a se lovi sau a se accidenta, mai degrabă nu le mai iei și atunci... Deci de aia investiții trebuie făcute cu cap și făcute în forma achiziționărilor produse care să dureze și care să fie de o bună utilitate atunci când le va folosi copiii care vor să vă plătă. Iar sumele alea sunt sume preconizate. Dacă vom reuși să facem lucrul ăsta, vom vedea, pentru că sunt multe obiective care sunt prinse în planul de achiziții, dar nu toate dintre acestea vor fi realizabile și vor ajunge să aibă și finalitate. Ele sunt prognoze pe care noi le-am făcut pentru că să avem o viziune care să plieze pe o strategie dezvoltarea comunității astea. Și toate elementele trebuie să avute în vedere. Atât drumuri, punți, locuri de joacă pentru copii, eu știu, alte tipuri de spații care trebuie dezvoltate. Toate astea fac parte din strategia pe care noi o avem vis-a-vis dezvoltarea comunității acestei. Și în funcție de bugetul pe care vom avea, dacă ne vor rămâne bani după ce facem investițiile majore în drumuri, ape, canalizare și ce avem de făcut, vom utiliza parte din banii mei și pentru alocări bugetare de genul ăsta. La școala Albele... Și la școala... Apropo, la școala Albele, acolo va fi la ține de modernizarea școlii, ci va avem în vedere să facem acolo, așa cum am vorbit și în alte ședințe, un centru pentru bătrâni sau pentru persoane care au probleme diverse probleme de sănătate și care va fi utilizat, care poate să fie un generator de locuri de muncă și surse de venit pentru bugetul local. Deci nu este vorba despre a cheltui bani, a reamenaja spațiul ăla pentru destinația pe care a avut-o până acum, ci de a redirija activitatea de acolo către un alt domeniu de activitate care poate fi benefic, pentru că este păcat ca un spațiu, ca cel de care dispune școala de la Albele, să nu poată fi utilizat într-un asemenea scop, așa. Pentru că peisajul de acolo este unul care te îmbie la tot ce mai puțin au parte de așa ceva și este păcat ca noi, avându-l, să nu-l folosim într-un asemenea scop. Oate Bârsănești o să facă? Oate Bârsănești în colaborare cu altcineva? Finanțarea va fi, finanțarea de bază va fi făcută prin CNI. Probabil asta este linia pe care am vrea să mergem și pentru care sperăm să avem susținere. Iar partea incipientă de documente, să măsuri de fezabilitate, va fi atributul și susținerea financiară a Consiliului Local Bârsănești. Tot ce vine proiectare de finanțare, țin... Investiția în sine va fi făcută din fondul care nu țin de noi. Țin de... Sunt alte discuții? Punem la vot. Cine este pentru? Cine este pentru?
Da. Acum ați luat un spun la diverse. Începem la domnul Percu. Faci un pic, acum tot este zăpadă. Mai este, sunt construcții care sunt zăpadă. O ia chiar pe mijlocul drumului, asta-i toată. Tot legat de drum, deci unde se poate motorizată apa cu unelturi manuale, să ducă numai totul pe drum. Da. Unde mergea asta? A, să am pus-o pe asta acum și deja cruci. E mijlocul drumului. Ia, dacă e, deci, absolut. Cât de cât dirijată. Acum se topește zăpada de pe munte și... Dar problema cu câinii ăștia, că chiar aici la Simon Maghila, sunt vreo 10 câini acolo, atacă copiii dimineața, pe cineva să nu atacă de zbor. Săptămâna asta facem o acțiune, săptămâna. Da, sunt vreo trei mari înfiorături de ăștia și o cinci. Nu, pe doamnă, Alin, că e specialist acum. Cum v-ați zis, că în ce loc? Mă, acuză, parcă am prins o câine. Dar noi acolo mai sus? Da, mai jos. Aici. Unii zgardurile rupte acolo la... La Pone Emil? La Țeinciu. Da, Țeinciu acolo. Unii vedeți dimineața acolo când stă acolo la atac pe copii dimineața. Cum ați nu dați data când faci asta, Simone? Da. Da. Domnul Vice? Apropo de acțiunea cu câinii, am văzut că în media au apărut diverse tipuri de reacții când unii și alții au fost acuzați pe nedrept de chestii care sunt nefirești până la urmă. Și să faci asemenea aluzii și comparații în mediul online nu prea este normal și firesc pentru orice om de bun simț. Este normal ca unii să fie pro-animale, alții nu contra-animale. Dar noi le recomandăm celor care sunt pro-animale. Dacă au așa o dragoste deosebită și pot să-și permită financiar. Noi le suntem sprijini și suntem aproape de lumea lor. Îi susținem în a crea de posturi speciale pe care să le finanțeze dacă vor din surse proprii, dar noi trebuie să acoperim într-un fel doleanțele și problemele cetățenilor care le-au semnalizat de ori, așa cum și domnul consilier a semnalizat la Caracu, așa au fost semnalizări în satul de Plătești, în satul Bustăniștări. A trebuit să avem o intervenție de genul ăsta și însă legislația ne impune să fim prezenți acolo unde apar probleme de genul ăsta, prezență multiplă de canină într-o anumită zonă a localității urbane, care trebuie într-un fel rezolvată. În baza legii, noi am stabilit un contract cu o firmă de cadesaj care s-a ocupat de colectarea animalelor care deveniseră agresive în zona Plătești și nu a fost o chestie care a ținut de voința noastră, ci a ținut de voința publică a Consiliului Local Bârsănești, a consilierilor care au solicitat asta și a cetățenilor care, în ultima instanță, ne-au solicitat intervenția. Deci nu am avut o intervenție unilaterală, am decis noi, domnul primar și cu executivul dumneavoastră, să facă lucrul ăsta. Ce a fost o inițiativă care a venit din mai multe direcții și care a ținut de rezolvarea problemei în sine. Acum vreo 3 săptămâni, nici și autobuzul s-a oprit, erau vreo 30 ceva de câini mai intrat în sat. Nu se dădeai clasura, nu se dădea, nu aveam ce treabă, nu era de noi de loc. Închipuiți-vă să dea pe o persoană. Da, problema este că dacă toate aceste animale ar fi cipate, ar ști cine e proprietarul și atunci acel proprietar ar fi amendat, ar fi alte priorități. Așa, dacă nu iese cipat, n-ai cum să știi a cui respectivul... Obligație legală trebuie solicitat serviciul de... Da, domnul primar, dar dacă nu e cipat, firma asta care colaborați cu ea de ecarisaj, îi prinde, îi ia, atunci la ce sar cu gura? Înseamnă că s-a lor, nu? Și problema este că când faci o decizie, au dreptul să revendice, se duce și îl plătește. Dacă dovedește că e al lui. Da, dacă dovedește. Dacă nu are niciun carnet, nu are niciun chip, cum dovedește el? Da. Domnul Felix. Problema e că noi dăm o grămadă de bani acolo, bine, noi o să facem altceva, da? Dar sunt nevoi care trebuie acoperite. Nici nu poți lăsa o turmă de câini să sară și să nu știu oameni. Da, domnul primar, dacă mai mergem neapă în sat să mai măsurăm un leac amândoi cu aparatul de măsură, da, un pic, mergem, mai mergem, să mai facem, că nu-s mulțumiri deloc. Ce să măsurați?
tensiunea în priză. Da. Măsură în lungă. Vorbeam de curie, deci nu știam să tensiunea. Dar oricum s-a cunoscut un pic, e mai bună. Mai bine, dar totuși 170. Ar trebui să... E posibil că sunt o parte mai mult pe o... Oricând nu e o fază. Trebuie să fazele, ca și nu e echilibrare. Trebuie o echilibrare. Ceva e, cam așa ceva. Cum e mai bine? Logic e mai bine. Concurentul ăsta îți bine acum? Foarte bine. Foarte bine. Nu, oameni concurentul ăsta. După toate intervențiile astea care s-au făcut acolo, s-a schimbat transformatorul, dar... Mai trebuie, nu, schimba... Noi avem un bol de ridicare la noi în primărie și care este mulțumit vis-a-vis de intervenția făcută. O tensiune de 120, deci... De mulți ani trebuie făcută, poate, la recalibrarea fazelor, pentru că din momentul în care a fost tensiunea foarte slabă, unii au făcut mișcare, au trecut de pe fază pe alta, s-au făcut supraîncărcări ale unor faze, iar în condiții actuale trebuie rearanjați într-un așa mod încât să fie tensiunea de lucru cea... Indiferent de situație, domnul Vici, și așa dacă o fi, chiar dacă o fi și așa cum spuneți dumneavoastră, posibil să fie așa. Deci ei trebuie să ne furnizeze nouă serviciile pentru ceea ce plătim. Bineînțeles. Așa ar fi corect. Deci eu repet, că am mai zis-o, că asta trenează de mulți ani la noi acolo. Cu alte cuvinte, ar putea fi considerată, cum am spus, și îmi asum ceea ce spun, ca un furt. Dacă tu îmi livrezi sau îmi furnizezi o anumită tensiune la energia electrică și o plătesc la standardul normal, nu este în regulă. Diferența, eu o suport din banii mei și tu nu mi-asiguri serviciu. Bine, există, fiind un contract civil, există situația denunțării lui, dar... De unde ne aprovizionăm sau de unde ne alimentăm cu energie electrică? Aici e toată problema. E cam monopolizată, să zicem așa. Dacă n-ar fi chestia asta, lucrurile s-ar rezolva simplu. Dar recurgem la domnul primar, poate ne racordează și pe noi la rețeaua aia de sursă regenerabilă. Și poate avem o șansă. Da, mulțumesc. Atât. Dacă nu mai este discuții, declarăm ședința închisă.